Prețul petrolului atinge peste $100 per baril pentru prima dată din 2022, iar mulți analiști sunt îngrijorați în momentul ăsta pentru o nouă criză financiară, similar cu cea din 2008, deoarece prețul petrolului urcă destul de agresiv, amintindu-ne de iulie 2008, cu câteva luni înainte de marea criză financiară pe care majoritatea dintre noi, într-un fel sau altul, am prins-o. În acest video vom discuta dacă există o posibilitate de criză ca cea din 2008, dacă ar trebui să ne facem griji și cum se va soluționa acest conflict între Iran, Israel și Statele Unite. Cum va ieși Donald Trump din toată povestea asta, un război pe care Donald Trump l-a început, poți să spui asta, sau Iranul l-a început, dar din care Donald Trump nu poate ieși în momentul ăsta și ar cam vrea să iasă, având în vedere că popularitatea lui scade de la oră la oră. În acest video vom mai discuta și despre planul meu în ceea ce înseamnă tranzacționarea pe petrol și pe zona de equities, deoarece am o strategie și un plan pe care vreau să-l execut în următoarea perioadă și o să vă spun și vouă cum vreau să fac acest lucru. Pentru cine nu știe, numele meu este Daniel Niță, activez în piețele financiare de aproximativ 10 ani de zile. Sunt aici pe YouTube din 2018 și ne ocupăm cu piețe financiare, ne ocupăm cu geopolitică și ne ocupăm pe zona economică. Vom discuta despre tot și toate, dar mai ales cum poate ieși Donald Trump din toată povestea asta pe care a început-o, dar nu știe cum se va termina. Vom discuta și desigur și despre celelalte țări, cum ar fi Rusia, deoarece sunt știri acolo că Donald Trump ar vrea să ridice acel embargo impus împotriva țițeiului, petrolului rusesc, care din nou ar putea avea un impact destul de mare la nivel geopolitic. Așa că hai să mergem să vedem ce se întâmplă aici și de unde a început toată treaba asta și ce urmează, nu? Bun. Cum se poate vedea, lovitura aeriene israeliene asupra infrastructurii petroliere din Iran. Asta a dus prețul petrolului foarte sus, foarte rapid pe durata weekendului. Locuitorii din Iran raportează nori negri groși de fum negru după ce Israelul ar fi lovit depozitele de petrol și rafinării în cursul nopții. Aici de menționat că cei din Statele Unite nu prea au fost atât de fericiți la acest atac, deoarece, uite așa arată, dacă ne uităm aici, așa arată în dimineața precedentă cerul celor din Iran. Adică e dintr-un film de Mordor, zici că e din Mordor, din Stăpânul Inelelor, aceste imagini pe care le vedem aici asupra teritoriului iranian. Donald Trump, care el zicea și condamna aceste atacuri din trecut a celorlalți lideri americani asupra Iranului, a ajuns la rândul lui să bombardeze Iranul la îndemnul Israelului. Cel puțin așa se prefigurează în media în momentul de față că Bibi Netanyahu l-ar fi convins pe Donald Trump să atace Iranul fix din această perspectivă, că dacă nu o să o facă el, cei din Iran vor ataca Israelul. Ceea ce Bibi a mai încercat și în trecut cu ceilalți președinți, de la Obama, Bush și toți ceilalți, dar pare că n-a ajuns, să zicem, la o finalitate similar cum am văzut-o momentan. Deci o discrepanță între Israel și Statele Unite există în momentul de față. Sunt și alte știri că s-au bombardat școli din Iran, din greșeală, de greșeală, nu știm exact ce s-a întâmplat acolo, dar peste 160 de persoane, mulți zic că sunt doar copii, au murit în acest bombardament. Din nou ne întoarcem în teoria în care războiul omoară oameni nevinovați. În 2026, după ce Donald Trump era gata să ia și premiul Nobel pentru pace, ceea ce pare că nu se întâmplă. Acum, acel atac nu este confirmat din partea Statelor Unite. Trump a spus că nu el a bombardat școala, adică nu Statele Unite, ci de fapt au fost iranienii, cei care și-au bombardat propria școală, ceea ce nu știm ce să credem. Analiști independenți de pe internet ne spun că, de fapt, Statele Unite sunt cei care au bombardat școala. Acum rămâne de văzut unde este adevărul și ce se va confirma în final, dar morții în final rămân, adică ei nu se mai întorc de acolo, din păcate. Și asta este tragedia din toată povestea asta. Bun, mergem mai departe și ne uităm aici, cum vă ziceam, primele tensiuni majore între Israel și Statele Unite. SUA este nemulțumită de atacurile Israelului asupra aproximativ 30 de depozite de petrol din Iran, potrivit unui raport Axios. De ce?
asta duce prețul petrolului foarte în sus. Aici, la prețul petrolului avem și câteva teorii interesante. Știți foarte bine că Donald Trump și cu Vladimir Putin s-au întâlnit anul trecut, da, au avut o întâlnire acolo în Statele Unite, da, care de fapt e aproape de Rusia, adică ambele teritorii sunt destul de apropiate. Nu știm ce s-a discutat acolo la acea întâlnire, dar după putem să vedem că prețul petrolului urcă. Pe cine avantajează în mare parte? Păi pe ruși în primă fază avantajează, dar și pe Statele Unite, care acum au luat niște petrol de la Venezuela, dar și au foarte mult petrol, adică Statele Unite are foarte mult petrol. Petrolul luat de la Venezuela, să zici că imediat poate să-l pună pe piață, e mult mai greu de extras decât, nu știu, petrolul din alte zone, adică trebuie să ai mai mult timp pentru a-l rafina, ceea ce nu e atât de ușor de făcut, da? Dar totuși, după cum vedem, după ce Statele Unite a luat Venezuela, prețul petrolului urcă, care îl avantajează și pe Putin. Erau două teorii ale mele principale aici, pentru că era războiul din Ucraina. Fie prețul petrolului pică sub $50 per baril, ceea ce era base case-ul meu, adică ideea principală, fie petrolul urcă foarte mult pentru a recăpăta, să zicem, acești bani pe care Rusia i-a tot dat și Statele Unite i-a tot dat de-a lungul timpului pentru Ucraina. Pare că vedem partea a doua. Acum, din toată povestea asta e și reversul, că dacă prețul petrolului rămâne peste $100, vreo câteva săptămâni sau câteva luni de zile, ar putea induce o recesiune planetară, ceea ce Donald Trump din nou nu vrea să facă, adică nu vrea să facă o recesiune planetară în momentul de față, cel puțin asta cred, deoarece va fi destul de rău și pentru Statele Unite. Și acum ajungem și la concluzie. Concluzia, va rămâne prețul petrolului o perioadă lungă de timp peste $100? Din punctul meu de vedere nu, iar cum va ieși Donald Trump din toată povestea asta, mie mi se pare, dacă ne uităm din trecut și cum a acționat el în trecut și la tarife și la multe alte chestii, fie va face un deal pe care doar el îl va recunoaște, adică fie va spune am făcut un deal cu Iranul pe care Iranul nu îl recunoaște, dar media internațională spune că s-a creat un deal. Iar atunci prețul petrolului scade, iar equities, adică bursa americană și zona de cripto urcă în mod normal, dacă faci deal-ul, se oprește bombardamentul, strâmtoarea Hormuz se redeschide fully, adică de tot, atunci nu se mai ai probleme în ceea ce privește prețul petrolului. Deci asta ar fi una dintre idei, adică Donald Trump zice, fie am făcut un deal, fie zice am câștigat, fără măcar să câștige, deoarece am mai făcut asta și în trecut, da? Cum zicea și cu China, facem deal-ul, de fapt nu erau niciun fel de discuție acolo, dar piețele au reacționat. Așa probabil se va întâmpla și de data aceasta. Donald Trump va veni și va spune, fie am câștigat, fie vom face un deal. Când, în mare parte, am putea vedea chiar spre finalul acestei săptămâni, din punctul meu de vedere, știri că fie s-a făcut un deal, fie Statele Unite a câștigat și se retrage din regiunea respectivă, că a bombardat tot ce se putea bombarda la nivel de infrastructură nucleară pe care ar putea să o aibă cei din Iran și că și-a atins scopul și că papa la revedere și s-a încheiat, mergem în Cuba. Adică ne uităm spre următoarea țară, care desigur Donald Trump ne-a spus că ar putea să fie Cuba. O altă idee ar fi că Iranul ar capitula și am văzut ceva știri venite din zona asta că și-au ales un nou lider. Imediat o să ajungem să vedem și știrea asta. Aici mai sunt câteva, dar uite, știrea asta, și-a ales un nou lider aici, care este fiul lui Khamenei. După cum vedem aici, îl cheamă Mojtaba Khamenei, a devenit nou lider suprem al Iranului, succedându-l pe tatăl său, Ali Khamenei. Deci este fisul. Acum, Trump nu este așa de fericit că a venit domnul ăsta de aici din imagine pe care îl vedem și e foarte posibil chiar din nou să încerce asasinarea lui. De ce? Vrea să-și pună leadership, adică Trump a zis destul de clar, Iranul trebuie să capituleze și noi trebuie să punem liderul de acolo. De ce? Pentru a-i da petrolul mai departe și e foarte posibil să se întâmple și asta, dar mai rapid cred că se va întâmpla a doua, în care Trump, dacă prețul petrolului continuă să urce și nu își permite asta să ține atât de mult sus, deoarece vin alegerile midterms, a pierdut deja popularitate și toate cele,
nu-și permite să treacă de martie, adică din punctul meu de vedere nu-și permite să treacă de martie aici, deoarece și piețele vor corecta, și recesiune, și oamenii nu vor mai avea bani, oricum inteligența artificială fură foarte multe joburi, oricum piețele sunt strâmtorate în momentul de față, cu toate că au rezistat mai bine decât mulți și-ar fi imaginat pe acest război. Da? Dar nu cred că își permite să treacă de martie. De asta cred că va forța fie un deal, fie va spune direct că va câștiga, fie va face ceva de a ieși, să zicem, din toată treaba asta. Desigur mai rămâne și Israelul. Ce va face Israelul? Păi probabil se vor potoli și ei de îndată ce vom avea dealurile acolo. Presiuni masive și din Orientul Mijlociu, din Dubai, din Abu Dhabi, din toate zonele astea, pentru că ați văzut multe dintre ele sunt bombardate. Iar real estate-ul, adică locuințele, prețurile la locuințe scad foarte agresiv acolo în momentul ăsta, de ce suferă. Qatarul a amenințat că dacă prețul petrolului urcă peste $150, vom vedea o recesiune planetară. Deci se pun presiuni și de acolo ca Donald Trump cumva să renunțe la toată treaba asta și să iasă din tot jocul ăsta și să echilibreze situația, ceea ce cred că va face. Când nu știu dacă săptămâna asta, dar sunt șanse să vedem ceva pe surse undeva spre final de săptămână în ceea ce privește un posibil deal, o posibilă ieșire, plus că și rușii și chinezii au spus că nu e bine ce se întâmplă acolo și multe țări din Europeană au spus același lucru. Deci asta cred că vom vedea. Cred că vom vedea deodată Donald Trump că se distanțează de situație și e posibil să se ducă spre următoarea. Cuba, după cum ne-a spus, că va face un deal acolo foarte puternic. Vom vedea. E clar că Statele Unite vrea să ia cât mai multe teritorii și cât mai multe resurse posibile în momentul ăsta. Bun. Acum, prețul la petrol. G7 analizează eliberarea până la 400 de milioane de barili de petrol din rezerve. Țările din G7 discută o eliberare coordonată de petrol din rezerve strategice pe fondul creșterii rapide a prețurilor energiei, potrivit Financial Times. Și după cum vedem aici, va avea un impact asta atât de mare că eliberează ăștia 300-400 de milioane de barili, nu atât de mult, dar pentru news, pentru headlines, am văzut deja că prețul petrolului s-a dus pentru câteva ore sub zona de $100, cu toate că a revenit imediat peste, ceea ce cred că se va întâmpla și va menține un pic zona aia de $100. Ajungem și la play-ul pe care vreau să-l fac în ceea ce privește petrolul. Dar, din nou, e o încercare aici. Nu cred că, să zicem, are un impact atât de mare, cum ar avea un deal, cum ar avea faptul că Trump ar spune că ar câștiga și s-ar distanța de situație, poate ar lăsa doar Israelul și Israelul fără Statele Unite nu o să poată să miște mare lucru în regiunea respectivă. Nici iranienii nu vor să ducă acest război mai departe, crede-mă, și ei vor să facă un deal, dar vor să arate cât de cât putere pot duce mai departe, nu știu, câteva luni de zile, pot duce acest război dacă vor, dar cu ce succes? Adică în final, dacă reziști 5 luni și pe urmă după 5 luni distrugi toată țara, cu ce succes, știi? Deci nici ei nu vor să mai continue, deci da, cred că se va ajunge într-un final la un deal în regiunea respectivă. Bun, putem să vedem aici că SUA ar putea ridica sancțiunea asupra petrolului rusesc. Din nou intră în teoria jocurilor întâlnirea dintre Putin și Donald Trump. Pare că SUA revine în momentul de față la idei mai bune în ceea ce privește Rusia și vrea să ridice anumite sancțiuni asupra petrolului rusesc, ceea ce pentru Rusia este excelent. Ne va termina și războiul dintre Rusia și Ucraina, după ce am văzut aici. E o probabilitate, ținem ochii pe asta, dar nu cred că se va termina mai devreme, nu știu, de vară sau final de an, cel mai probabil, dar sunt șanse destul de mari, ok? Mai ales aici, dacă prețul petrolului rămâne ridicat o perioadă, rușii fac destul de mulți bani, rușii deja au amenințat că nu vor să mai dea țărilor europene și vor să-și găsească alți parteneri, dar eu cred că în continuare țările europene sunt foarte constrânse în acest război. Fie ea de la Statele Unite, fie ea de la ruși, fie de unde din altă parte, știi că nu mai au de unde. În același timp, chinezii se detașează un pic de petrol, ați văzut că mare parte din mașinile lor sunt electrice, mare parte din economia lor ține de zona asta electrică destul de mult, deoarece au văzut dinamica, pentru că uite ce se întâmplă acum cu strâmtoarea Hormuz. China depindea foarte mult de petrolul iranian sau petrolul din Venezuela, ceea ce momentan nu mai au atât de tare. Cu toate că ați văzut că iranienii în continuare livrează chinezilor pe aici, pe acolo, pe sub masă, niște petrol pentru a supraviețui și țărilor asiatice despre care am vorbit data trecută, de la Coreea de Sud și Japonia, deoarece sunt terminați fără petrol și fără gazul lichefiat din Qatar. Da? Bun.
Dar din nou SUA ar putea ridica sancțiuni asupra petrolului rusesc. Din nou asta intră în teoria jocurilor care ar putea debloca Rusia să intre într-o zonă un pic mai neutră decât este în momentul de față acel villain, acel personaj negativ ar putea să fie un pic mai pozitiv în perioada viitoare. Bun. Și lucruri negative, atacuri asupra instalațiilor de desalinizare a apei în Golf, cum zicea un personaj mioritic românesc, apă, hrană, energie. După cum observăm momentan, această apă, hrană, energie a greșit, să zicem, regiunea. Ar fi trebuit să candideze undeva în Orientul Mijlociu, deoarece acum ar fi avut succes destul de mare. Se va întâmpla și în Europa asta cu apă, hrană, energie. Eu am mai discutat, e o probabilitate destul de bună în viitor ca resursele cam astea să fie, mai ales cele de apă, să fie destul de relevante. Dar în zona asta, unde este deșert, sunt și mai relevante și situații din Orientul Mijlociu escaladează într-un mod extrem de periculos, după cum vedem. Instalațiile de desalinizare a apei au început să fie lovite de ambele părți. Iranul a declarat chiar că SUA a lovit instalații de desalinizare din Iran, lăsând aproximativ 30 de state fără apă. Păi ce facem, mă, Statele Unite și Donald Trump, care este cu pacea în gură? Teheranul a numit atacul o mișcare periculoasă cu consecințe grave. La scurt timp, Bahrain a anunțat că Iranul a lovit instalații de sale de sanizare. Și se nenorocesc între ei. Acolo am văzut că Iranul și-a cerut scuze pentru țările din Golf, pentru ce a făcut și pentru atacurile respective, dar pare că ele continuă cu aceste drone. Bun. De ce este grav? Majoritatea statelor din Golf nu pot supraviețui fără apă desalinizată. Exact. Dependența de desalinizare pentru apă potabilă, Cufein 90%, Oman 86%, Arabia Saudită 70% și Emiratele 42%, ceea ce e destul de grav. Da? Deci asta o să vedem în continuare. Se întorc aia din deșert înapoi în deșert, că aia era înainte, când Dubai în 2000 găsiți poze pe internet să vedeți cum arată. Da? Bun, am zis că Iranul are un nou lider suprem și mai asta ia în calcul un raid al forțelor speciale pentru a captura uranium din Iran. Uraniul, pentru cine nu știe, este folosit în zona asta nucleară, în zona de fabrici nucleare, energie nucleară, în toată zona respectivă. Deci e foarte important pentru Statele Unite să aibă cât mai mult pe zona asta de energie nucleară, pentru că Trump ne-a zis că vrea să dea drumul la multe reactoare de energie nucleară, energie de asta, să zicem, bună, rapidă pentru Statele Unite, ceea ce pare că acum, de fapt, jocul nu e doar despre petrol, e și despre uraniu în momentul de față și vrea să captureze minele respective de uraniu pentru ca Statele Unite să fie din nou o forță foarte mare. De ce? Le frică de chinezi. Chinezii care au foarte multe uzine de genul ăsta de energie nucleară, ei s-au detașat de energia asta eoliană, da, atât de mare, și energia de la soare cumva în China e mai ok. Da, energia eoliană pe care Europa și Statele Unite au tot, să zicem, tatonat-o și n-a mers în momentul ăsta, s-a detașat chinezul și chinezul stă destul de bine pe energie nucleară și Trump cam asta vrea în momentul de față, plus că și chinezii luau destul de mult de acolo din regiunea respectivă. Deci, din nou, un alt joc care ține de resurse aici, nu e doar despre petrol. Bun, uite, Trump spune că singura opțiune pentru Iran este capitularea necondiționată aici. Deci asta vrea și probabil după ce o să facă toate atacurile astea o să vină să ne spună că a reușit și el este câștigător. Uite, rămâne de văzut, rămâne acest video, vom face și live miercuri, vă aștept pe toți aici, dar e cel mai probabil outcome, Trump să mai bombardeze o zi, 2, 3, 5, 9 și pe urmă să zică gata, am câștigat, papa, la revedere, am luat tot ce trebuia de acolo, am schimbat, să zicem, zona politică și leadership-ul politic și nu ne mai interesează, Cuba înainte. Bun. Bun. Hai acum să ne uităm un pic la care e jocul pe petrol. Putem să vedem aici la recesiune. Nu cred că suntem momentan în zona de recesiune. Toată lumea vorbește despre zona asta de aici, din 2007, se poate vedea iulie, când petrolul a urcat foarte grav. Diferența e că urcase și dinainte, din 98, și aici a făcut un all-time high și s-a dus în regiunea asta, ceea ce momentan, dacă ne uităm pe US Oil, nu e neapărat cazul. Play-ul e, cel puțin play-ul meu personal și la ce mă gândesc la nivel de tranzacționare în perioada viitoare,
este să-mi construiesc o poziție short la US Oil. N-am început încă, mai aștept un pic, probabil va mai urca săptămâna asta, a fost undeva la 119, undeva peste 110 ar fi bun, dar între 100 și 130 în regiunea asta de aici aș vrea să-mi construiesc o poziție short în ceea ce privește US Oil. De ce? Nu cred că Trump poate să țină prețul la petrol în regiunile astea de aici, dacă este întreg la cap. Acum, sigur, poate să nu mai fie întreg la cap, dar asta este ideea de bază, plus că aici ești la regiunea de rezistență destul de mare, ai mai avut aici în 2022. La ce duce urcarea aceasta pe US Oil, adică pe petrol? La inflație duce în mare parte, iar preconizările sunt că dacă petrolul nu se întoarce sub $100 și rămâne peste $100 câteva luni de zile, inflația, CPI-ul, va urca undeva înapoi la 3%, momentan fiind undeva la 2,4%, ceea ce din nou Trump nu prea își permite, ok? Să fac. Dar din nou, ăsta este play-ul, short pe petrol și long pe equities și crypto. Crypto, apropo, s-a ținut mult mai bine decât ai fi așteptat în perioada asta. Ok, vedem Bitcoin la 67.6, dă un pic înapoi, chiar a fost undeva la 68.000, dar ăsta ar fi play-ul probabil pentru următoarele săptămâni, dar trebuie să vedem în timp real, adică short-ul ăla pe care mi-l construiesc ușor pe regiunea de petrol până în 130, în mai multe zone, ca să fie clar, ok? Și aici mă gândesc la equities și la Bitcoin, la ceva longuri, iar la equities, dacă ne uităm un pic aici în regiunea asta de S&P, 6666 e un pic pe roșu, putem să vedem că a fost chiar 6500 pe futures înainte de deschidere și a recuperat. În fiecare zi recuperează aici. De ce? Nu-l crede pe Trump că poate să țină acest joc mai mult de o lună de zile și crede că fie va capitula Iranul, fie el va spune că a câștigat și se va detașa de conflict. De asta n-ați văzut nicio cădere masivă pe equities, adică pe bursă, de asta n-ați văzut nicio cădere mai mare pe cripto în momentul de față. Dar dacă acest conflict va continua în felul cum este, adică niciun fel de înțelegere, niciun fel de detașare, să zicem, sau alte lucruri, atunci da, ai putea fi în scenariu în care criza economică ar putea fi peste noi. Adică ai putea să vezi o criză economică mai mare ca cea din 2008, dacă prețul petrolului rămâne câteva luni de zile, eu aș zice între 3 și 5 luni de zile peste $100. Atunci da, ai putea să similar ca în trecut, dar nu cred că este cazul, plus că alegerile midterm sunt toamnă, începe campania electorală în vară, ai și campionatul mondial în vară, de asta și Trump încearcă să dea tot până în vară, adică tot, o să facă mutarea și în Cuba, o să vedeți destul de curând, vedem dacă ceva armat sau ăia deja o să capituleze direct, având în vedere că sunt într-o situație destul de dificilă, ok? Lucrurile n-arată atât de dificil, atât de rău pe cât par și le vedeți în social media, dar la nivel, să zicem, de economie, dar la nivel de oameni morți arată foarte rău. Arată din nou foarte rău și ne confirmă că de fapt nimic nu s-a schimbat și cât o să trăim noi pe această planetă și natura umană este în joc și vrea putere și resurse și de face colonii pe planeta asta, da, alte țări, adică să-și impună puterea asupra altor țări, nimic nu se va schimba, da? Deci nimic nu se va schimba până când nu vor veni roboții și inteligența artificială. Sper că v-a plăcut acest video, dacă v-a plăcut aveți butonul de like mai jos și desigur aveți în descriere toate linkurile necesare, aveți rețelele mele de socializare, Real Daniel Niță pe X, pe fostul Twitter, pe Instagram mă găsiți la fel, aveți și Discord-ul gratuit jos, aveți și reducere la Patreon 50% unde găsiți content premium de la playlist de trading pentru începători, portofoliile mele, tot găsiți acolo în secțiunea respectivă. Aveți două oferte foarte bune de la Bybit și de la BitGet cu două iPhone-uri, vedeți-le jos în secțiunea de descriere. NordVPN, dacă vă interesează, îl folosesc de foarte mult timp, mai ales când plec în lume, aveți ofertă de reducere până la 74% și multe altele. eToro, dacă vreți să tranzacționați petrolul, aveți desigur, puteți folosi eToro. Eu o să folosesc ce am prin cripto, adică Hyperliquid, deoarece pot să shortez petrolul și pe Hyperliquid. Pot să shortez petrolul și pe BitGet și pe BingX, apropo. Deci probabil acolo o să-mi construiesc o poziție de short pe petrol, nu neapărat pe eToro, dar dacă vreți ceva, să zicem, din spectru clasic, aveți eToro mai jos.
Bună, Daniel Niță, ne auzim miercuri pe live, sper că v-a plăcut acest video și hai în secțiunea de comentarii. Cum credeți că se va desfășura acest conflict? Credeți că se va termina cum cred eu că se va termina, cu Trump care va spune că a câștigat și fie Iranul va capitula, sau cumva va merge mai mult decât eu îmi închipui, deoarece, în final pot greși, să zicem, în ceea ce înseamnă durata acestui conflict. V-am zis opinia mea, spuneți-o și pe a voastră în comentarii și ne auzim în următorul. Stay safe, much love.